Sunt dependentă. Chiar dacă mi-am dorit tot timpul părul lung, nu știu cum am făcut, toată viața l-am avut scurt. Au fost doar două perioade din viața mea în care l-am avut lung, 2014 și 2023. Ei bine, acum port extensii și dacă înainte era important ce produse foloseam pentru părul meu, acum e și mai important. Eu am părul creț și îl îndrept în fiecare zi, iar combinația asta nu poate să ducă decât la uscăciune. Părul creț, care oricum are tendința să fie uscat, plus placa care amplifică asta. Iar acum întrebarea este, ce produse m-au făcut să spun sunt dependentă? Produsele de la Herbast. Pe lângă cele menționate, eu mă confrunt și cu căderea părului, ceea ce cred că este foarte comun între noi. Folosesc produsele de câteva săptămâni și crede-mă, deja simt diferența. Părul meu este mult mai moale, mult mai mătăsos și mult mai strălucitor. Dar în același timp și cu un volum natural, chiar dacă îl îndrept cu pleaca, iar calitatea firului de păr s-a simțit încă din prima zi. Aplic masca o dată pe săptămână și o las să acționeze undeva la 20 de minute și fac același lucru și cu extensiile. Așa arată părul meu acum. Și abia aștept să vedem cum va arăta peste o lună, pentru că această gamă este și pentru creșterea părului, așa că dăm follow ca să urmărești și tu evoluția.